aveți obligația să faceți un exercițiu. Un exercițiu pe care vi-l cere președintele ales al României. Nu vă uitați timp de o săptămână la antene. Antena 3 e aici. Unde e Antena 3? Vă dau vouă flacăra democrației, poate o ating, aprindeți și la antene. Da, vin direct la birou, la tine să o facem. Doamnă, sunteți la fel de blondă ca doamna Udrea. Dacă te așezi pe masă, îți spun cum se face. Măsărică, n-ai știut treaba asta. La numărătoarea voturilor, ce credeți că va fi? Care va fi? Era de agresivă, țiganca asta în putință. Nu, dar... Nu știu, Maria, dar... Trebuia să-i se întâmple odată. Nu cred că asta o să fie știrea. Domnule președinte, ați fi gata să renunțați la un comisar european dacă Uniunea continuă în baza tratatului de la Nisa? Sau ce argumente s-ar putea găsi pentru ca să nu fie o rătăție acum numai a țărilor mici? Și întrebările trebuie să probeze o minimă inteligență. Românii sunt păcăliți zilnic, sunt mințiți. O să vedeți fete rujate, cu ochii cât cepele, se reduc salariile, să le aducem banii, bănișorii lor.